Bună ziua! Astăzi vreau să vorbim despre copiii adolescenți. O mămică din Spania mi-a dat un mesaj și mi-a spus că are mari probleme de relaționare cu fiul ei de 15 ani. Ea este plecată de vreo 2-3 ani în Spania și vrea să știe cum să procedeze pentru că simte și citez, l-a scăpat din mână. Ce este de făcut cu adolescenții care sunt scăpați din mână? De obicei, adolescentul scăpat din mână este un copil care a crescut cu niște lipsuri afective și cu lipsa evidentă a unuia dintre părinți. De obicei, copiii care sunt plasați în creștere, chiar și la bunici, sunt într-un mare pericol de a se aliena afectiv, tocmai pentru că nu mai iau persoanele cele mai importante din viața lor, nu le mai sunt aproape, nu le mai iau aproape. Cu timpul, copiii hai să spunem că se sălbăticesc și în ciuda afecțiunii pe care ceilalți susținători le oferă, ei nu mai pot comunica și nu se mai simt validați la fel de puternic ca atunci când erau cu părinții lor. Ca să poți recupera un astfel de copil, îți trebuie totuși un timp. Nu poți să-l convingi de azi pe mâine că el trebuie să fie rezonabil, pentru că nu are cum, în opinia lui, și într-un fel este foarte corect, să mai fie rezonabil. Este deja adolescent, vede cum stau lucrurile, se simte independent și spune, într-un act de revoluție, să-l numim așa, că se poate descurca și singur, deși sufletul este rănit pentru că nu a fost suficient de validat. Copiii înțeleg că noi trebuie să ne ducem la muncă, să le oferim un trai decent. Este o altă expresie pe care noi o folosim adesea. Însă, dacă este să-i întrebi pe ei, și corect ar fi să-i întrebi, răspunsul lor este că își doresc să fie alături de părinții lor și nu de niște bani pe care aceștia, dintr-un sentiment de vinovăție, sau pentru că, la urma urmei, așa este viața, îl oferă și care le și înlocuiește, banii le înlocuiesc prezența părinților. Copiii nu vor bani neapărat, vor niște părinți care să-i înțeleagă și care să-i conducă pe acest drum destul de dificil, foarte dificil am spune, al începutului de viață serioasă. Ce este de făcut, și acum vorbesc cu mama din Spania, este să-i ofere măcar un an în care ea să-și reînnoade relațiile în mod corect și destul de apropiat cu fiul ei. Când el spune că a făcut ceva, mama să-l creadă și să nu asculte neapărat bunica, această bunică ar putea să spună chiar adevărul, că nu face nimic, că lipsește, că nu este suficient de atent la școală. Cu toate astea, încrederea se sădește în ce spune copilul și nu în ce auzi, în bârfele pe care le auzi de la ceilalți. După ce sădești încrederea, știu că ești un copil bun, ai luat nota 6, bravo, înseamnă că a fost destul de dificil. Adică nu mergi să-l ridiculizezi, nu mergi să spui, să vorbești despre sacrificiul pe care îl faci. Eu sunt acolo, departe, și tu nu asculți și tu ești un copil rău. Nu ajută. Ba dimpotrivă, îl duce pe copil într-o și mai mare depresie și nemulțumire legată de faptul că nu-l înțelege nimeni. Și atunci el se îndepărtează și mai mult afectiv de părinții lui. Deci îl validezi de fiecare dată, îl normalizezi, îl întrebi cum se descurcă. Deci mai tot timpul ar trebui să-l întrebi cum te descurci. E cam greu la vârsta asta, e cam greu fără părinți. Ce faci? Cum ești? Cât de bine te înțelegi cu bunicii? Și dacă el își protejează mama sau își protejează tatăl, spune, destul de bine. Nu-l credeți chiar așa de mult. Întreabă cât de greu ți este. Ți-ar plăcea să fii cu mama? Ce crezi că o să facem? Dați-i niște termene în care să zicem, ne vedem atunci. Sau vreau să încep să fac demersuri pentru a veni și tu aici. Fiți permanent în contact, să fim permanent în contact cu copiii noștri, adolescenți, care trec prin niște clipe și niște etape de vârstă absolut înfricoșătoare pentru ei. Deci trebuie să fim acolo lângă ei, să-i înțelegem și să-i validăm și să-i întrebăm mai tot timpul cum le este, transmițând mesajul de încredere.
Nu zic, hai, știu eu că te descurci, că ești băiat deștept. Nu aceasta este încrederea, ci încrederea presupune că atunci când vorbesc cu el, chiar să simt că el um, găsește niște soluții sau lucrează la niște soluții care să vă ajute pe amândoi. Încrederea în oameni se sădește mergând cumva de la tine. Cineva trebuie să înceapă. Și dacă tu crezi ca părinte că trebuie să înceapă copilul tău, să știi că ești într-o eroare. Trebuie să înceapă de la tine această reconciliere, mai ales când ești foarte departe fizic de el. Reconcilierea trebuie să înceapă de la părinte și părintele trebuie să-și ceară din când în când scuze, iată, chiar trebuie să-și ceri scuze, că nu ești aproape de copilul tău. Mai vorbim despre asta, ne trebuie răbdare, să aducem din nou pe copiii noștri în zona de interes și de înțelegere a noastră și evitați pe cât posibil, să evităm, că și eu sunt părinte, să-i catalogăm, să punem etichete. Ești prost, nu ești atent, n-ai grijă, nu-ți pasă, da? Nu îi ajută și nu ne ajută nici pe noi. Iubiți-i și înțelegeți că le este tare greu departe de părinți, crescut de niște oameni care, oricât de mult i-ar iubi, nu pot compensa lipsa prezenței fizice și a iubirii pe care părinții le-o pot oferi continuu. Numai bine!